Japonia trăiește în anul 3000. Iată 5 lucruri pe care probabil nu le știai. 1. Shinkansen, trenul glonț. Știai că întregul tren este curățat în fix 7 minute de o echipă specială? Iar suspensiile active înclină vagoanele în curbe ca să nu-ți vergi cafeaua. 2. Automatele. Sunt peste tot pentru că rata criminalității e foarte mică. Mai mult, multe oferă băuturi gratuite în caz de cutremur, fiind conectate la Sistemul Național de Alertă. 3. Toaletele washlet butonul, prințesa sunetului, maschează zgomotele stânjenitoare cu sunet de cascadă, iar apa cu care te speli pe mâini este refolosită pentru a trage apa. Genial! 4. Curățenia în școli sau osoji. Elevii curăță tot, inclusiv toaletele. Nu e despre economie, ci despre a învăța umilința și respectul. Așa se explică de ce fanii japonezi curăță tribunele la meciuri. 5. Cu insula Okunoshima sau insula iepurașilor. În timpul războiului, aici era o fabrică secretă de gaze toxice, iar iepurii erau folosiți pentru teste. Azi este un simbol al păcii.